Bine ați venit, dragilor din Zodia Pești, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii mai, perioada cuprinsă între 18 și 24 mai, așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Pești, această lectură este de asemenea și pentru voi. Desigur, nu uitați, dragilor, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Înainte să încep lectura propriu-zisă, vreau să le mulțumesc tuturor celor care sunteți în permanență aici lângă mine, care mă susțineți prin intermediul comentariilor, gesturilor de apreciere și gândurilor voastre bune care vin din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Desigur, dacă sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul acestei lecturi simțiți că ați rezonat sau pur și simplu v-a plăcut, nu ezitați, dragilor, abonați-vă, este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Cum de alminteri puteți susține acest canal printr-un simplu like sau un hype. Hype-ul, să zicem, e un fel de super like. Un nou instrument, îmi cer scuze, dat de către YouTube, pentru ca prin folosirea acestor instrumente like, hype, voi să vă puteți arăta sprijinul și aprecierea față de ceea ce eu public pe acest canal numit Tarot Flor de Loto. Acum, haideți să vedem care este energia voastră, dragilor. Energia, dragilor, din Pești în această săptămână, o energie de apă, desigur, vă caracterizează. Haideți să vedem și ce anume pune în mișcare această energie de apă pentru dragii mei din Pești în săptămâna 18-24 mai. Ce anume pune în mișcare? Soarele, ce frumos! Și haideți să mai vedem și cum se manifestă această energie pentru dragii mei din Pești. Cum se manifestă energia pentru dragii mei din Pești? Se manifestă ca o energie masculină de vărsător. Haideți să vedem. Dragilor, în această săptămână sunteți sensibili, intuitivi, aveți trăiri intense, emoționale, percepeți lucrurile foarte profund. Nu este ceva nou pentru voi, dat fiind că și voi sunteți o zodie de apă. Soarele, în schimb, se pare că lucrurile sunt puse în mișcare prin afirmarea de sine, prin voința voastră personală, prin dorința voastră de a vă exprima valoarea într-un mod cât mai autentic, cât mai optimist. Aveți așa o stare de bine. Sunteți mult mai sensibili, da, mult mai blânzi, și asta e adevărat, și mai ales cei care aveți poate și ca și ascendent zodia Vărsător. Sunteți într-o săptămână în care energia voastră se manifestă prin faptul că aveți o gândire originală, că sunteți orientați spre schimbare, spre libertate, aveți o abordare total diferită față de cea pe care ați avut-o până acum. Parcă nu mai vreți să vă lăsați coordonați de tot felul de reguli, de tot felul de norme, sunteți așa, vreți deschidere. Vreți deschidere către experiențe noi și poate un pic neconvenționale, un pic neobișnuite. Haideți să vedem ce ne spune tarotul. Ce vine pentru dragii mei din Pești în săptămâna 18-24 mai, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Ia să vedem.
Ceva important se întâmplă pe relație și pe viața sentimentală a celor singuri. Haideți să și clarificăm. Clarificăm, te rog, 4 de monede pentru dragii mei din Pești, săptămâna 18-24 mai. Clarificăm 4 de monede, clarificăm asul de monede, te rog. Clarificăm spânzuratul. Clarificăm lumea. Și clarificăm surpriza săptămânii pentru dragii mei Pești. Ia să vedem, dragii mei. Pe partea profesională este ceva la care nu vreți să renunțați, că e job, că e proiect, că e afacere, că e plan, nu vreți în ruptul capului să renunțați. De ce? Păi foarte simplu, cu acest 9 de bâte nu vreți să renunțați pentru că ați muncit foarte mult și ați făcut sacrificii foarte mari ca în acest moment, din cauza unor conjuncturi, din cauza unor situații, voi să renunțați la ele. Acest 9 de bâte pe partea muncii chiar ne vorbește de ideea asta de a-ți menține poziția, de a depune pe ultimii 50 de metri acel efort în așa fel încât să se finalizeze respectivul proiect sau să depășești respectivele provocări neașteptate care au putut veni pe partea asta profesională. Adică să mergi pe ideea că nu trebuie să lași ca obstacolele, piedicile să te doboare. Se pare că mulți dintre voi poate și-au dat seama că a fi rezistent, a fi perseverent sunt de fapt, este cheia pentru a avea succes. Iar acest 4 de monede îmi vorbește nu doar de faptul că ții neapărat de o anumită poziție să o păstrezi, ci de faptul că ții în primul rând de stabilitatea ta în muncă, pe partea profesională sau pentru proiectul respectiv. Și chiar vreți să vă consolidați și mai bine munca pe care voi ați făcut-o până acum. Pe partea bănuților avem să știți că o decizie. Ceea ce voi până acum tot ați încercat, ați amânat, e vorba de ceva, o situație financiară sau o propunere financiară sau un gând care ține de bani, un plan. Tot ați evitat să luați o decizie, tot ați zis hai lasă că o iau mai târziu, hai lasă că nu acum. Ați fost destul de indeciși, ați fost vis-a-vis de o sumă de bani, vis-a-vis de niște resurse, poate că nu ați știut sigur, domnule, ce fac? Fac investiția asta, wow. Și ați tot amânat-o. Aici este ideea, că ați tot amânat o decizie financiară sau pur și simplu ați evitat să vă uitați clar la situația voastră, la bugetul vostru. Poate de teama nici nu vreau să mă uit cât ori mai fi rămas acolo, ori mai fi, ori mai fi, parcă mi-e și frică, ceva de genul ăsta. Totuși, într-un final, știți cum e, că fugi, până la urmă tot trebuie să dai un răspuns, tot trebuie să iei o decizie pe care o veți lua și, culmea, paradoxal, asta vă va deschide vouă o șansă atât de bună, vi se va deschide așa o oportunitate atât de bună pe parte materială, care chiar să vă aducă și un posibil venit sau chiar un câștig, care inițial poate nu este foarte mare, dar aduce semne bune, ca să are posibilități de creștere, da? Mai ales dacă voi îl veți gestiona cu atenție, că primiți poate o sumă, nu știu, dintr-o investiție mică sau niște descoperiți acolo că mai aveți de fapt niște mici economii, acolo unde tot ați ezitat să vă uitați. Așa că nu e rău.
În schimb, pe partea relației, dragilor, această săptămână se prezintă printr-un blocaj. Posibil să fie făcut chiar de voi acest blocaj. De ce? Pentru că este provocat avem diavolul aici, nu știu dacă zodia Capricorn vă spune ceva, dar voi ori continuați să vă sacrificați pentru relația voastră, poate din obișnuință, poate din faptul că stând și acceptând foarte multe lucruri de la perechea voastră, a început să apară obișnuința. Și atunci ai senzația că, aoleu, ce mă fac eu? Era o vorbă la noi, o replică într-un film, cine mă mai ia pe mine acum? Și atunci pentru că trebuie să vă spun, diavolul în această poziție, ca și factor declanșator pentru spânzuratul, îmi vorbește despre situațiile în care ori vă confruntați cu stări de gelozie, cu control foarte mare, ori poate știți că dacă nu faceți într-un anumit fel, apar conflicte foarte intense între voi. Poate că cineva încearcă să domine în relație mai mult decât este cazul și chiar să o și controleze relația. Poate că unii dintre voi sunteți în relații toxice sau aveți senzația că depindeți emoțional de celălalt sau pur și simplu vi se pare foarte dificil să ieșiți dintr-o relație care, din păcate, pentru voi nu mai este atât de sănătoasă. Iar asta duce la spânzuratul, care în această situație îl văd mai degrabă nu neapărat un autoblocaj voit, cât un autoblocaj, să zicem așa, oarecum forțat de faptul că voi nu mai vedeți perspective noi și preferați poate unii dintre voi să vă sacrificați în continuare. Este de fapt această atitudine nu este străină de voi, dragilor din Pești. Voi în general aveți, să zicem, asta ar fi partea cea mai puțin plăcută a unei caracteristici a peștelui, a peștilor în general, aceea de a vă lăsa efectiv purtați și poate chiar ușor manipulați de către alții. Este acea extremă de nedorit a peștilor. Spânzuratul în cazul vostru aici reprezintă o comunicare mult mai slabă și probabil că tind să cred că voi sunteți cei care faceți prea multe sacrificii în ideea ca relația într-un fel sau altul să meargă, indiferent cum. Cei care sunteți singuri, la voi, dragilor, ori se pregătește o călătorie peste granițe și asta poate să fie provocată de o zodie de foc, berbec, leu sau săgetător, sau invitația să vină de la această persoană, sau pentru voi, lumea, dragilor, vă poate face să vă simțiți compleți, pur și simplu, pregătiți pentru relații sănătoase, pentru relații mature. Este posibil chiar să vă dați seama că e momentul potrivit ca voi să întâlniți parteneri compatibili cu voi sau chiar să începeți noi capitole emoționale la distanță.
Această regină de bâte, cum am mai spus, îmi poate vorbi de un personaj din zodii care are legătură cu zodiile de foc, berbec, leu, săgetător, sau ne poate vorbi de faptul că voi sunteți foarte entuziaști și parcă sunteți atrași de oamenii ăștia care iubesc provocările. Iubesc provocările, iubesc activitățile creative și îți permit să fii tu. Îți permit să fii tu autentic. Mergem mai departe. Surpriza pentru voi este un 10 de cupe. De cine este provocat? Ia să vedem. Ce frumos! Dragii mei, surpriza pentru voi vine ori de la cineva din Săgetător, ori pur și simplu vine în urma unui eveniment important în care voi, aș spune că vă păstrați foarte mult răbdarea. Și asta și echilibru, iar asta vă ajută foarte tare să vă adaptați unei situații și chiar să colaborați foarte bine, în așa fel încât cu acest 10 de cupe să aveți parte de o împlinire emoțională. Ceva care să vă facă să vă simțiți împliniți. La un eveniment. Tind să cred că e vorba de ceva familial. Ceva legat de familie, ceva legat de cunoscuți apropiați. Unde voi efectiv simțiți că vă recăpătați tonusul, dorința de a trăi. Haideți să vedem acum și care este binecuvântarea pentru voi, dragilor din Pești, perioada 18-24 mai. Care este binecuvântarea pentru dragii mei din Pești? Sunt multe, mai încercăm. Care este binecuvântarea pentru dragii mei din Pești? Ia să vedem. Avem două chiar. Binecuvântarea în a găsi adevărul. Ce înseamnă asta? Asta înseamnă că încet, încet vei începe să vezi lucrurile mai clar. Mai ales dincolo de ceea ce părea inițial foarte evident, da? Vei înțelege mult mai limpede o anumită situație sau o anumită persoană prin descoperirea unui adevăr care pur și simplu te poate ghida, dar în același timp te poate îndepărta de orice confuzie sau de orice informație netransparentă. Așa că o confuzie, o iluzie, efectiv, se retrage și vei vedea lucrurile mult, mult mai limpede, mult mai clar. Și un adevăr care iese la lumină. Și, ce frumos! Și mai avem o binecuvântare care aduce prosperitate. Dragii mei, este un semn foarte favorabil pentru voi, mai ales pe parte materială, așa cum bine am văzut. Pe parte materială și eu aș spune că există potențial de creștere în general, pe proiecte, pe stabilitate generală, da? Că ceva începe să dea rezultate, ceva începe să meargă în direcția care trebuie. De asemenea, aș mai spune că veți înțelege mult mai bine ideea asta de a da, dar și de a primi. Este o înțelegere mult mai bună a faptului că unele lucruri se împart, se folosesc și se reinventesc.
se reinvestesc, îmi cer scuze. Se reinvestesc, adică e ceva activ și nu pasiv. Dacă tu nu primești, dar în schimb dăruiești prea mult, este legat foarte mult de această carte a spânzuratului. În momentul în care tu poți să dai totul și nu primești nimic înapoi, sau poate prea puțin, este de fapt, vei conștientiza foarte bine acest lucru, că în momentul în care tu dăruiești și tu la rândul tău va trebui să primești, dar nu poți da mereu de la tine, fără a primi nimic în schimb. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi, pentru această nouă săptămână de mai. Eu vă mulțumesc tare mult că ați fost alături de mine și până la următoarea noastră reîntâlnire, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și să lăsați desigur ca pacea, liniștea, credința și lumina să vă însoțească la fiecare pas.